Flagile. Louis Faraon is a impietri inima cn alasat. Pico pi Louis Israel sa plaki. Lupa cum isposesi domnul prin Moise. Kan poporul Louis Elohim si confronta cu un rasbui. Elohim le porunkit sa negokiese may intay konditi ili de pake. Taka no se poteya adjungela o inteligere tribuiaw loa tema suri. Asa aprokedat Elohim ko Egiptul se enkarkase o silutie pasnika dar tot Mose arifusat sa o akepte gunise momentul sa se aksyonese kan au kasut lagile nikyon zio din bastul pantheon Egyptian no akutut koteya kiptul de kotereya singorului Elohim adibarat reludiul batalya serfilur o inima empietrita plagile trei plagi osoare trei plagi grave trei plagi devastatoare reludiul batalya serfilur toti si au arungkat tiogeli si es au prefakut en serpi tar tuiyagul lui aaron a ingeti tuigeli lor Elohim espusku eliberaria lui Israel apos un rasbui picari el a portat personal importriba si lor Egypteni pe coroana sa simbol al poterii sale para unul porta o formoasa cobra representant o pesita o adjet prin transformaria tuia golui entri un sarpe Elohim a provocat o direct piakiasta zita arpi ia kapabila sa el protegese e faraon satana a imitat minoneia tin intermicul braci do trilur dar el no poate crea viata serpi lui semanau doar ku nesti serpi totosi Elohim Chris on sarpe vio kapabil sa dihores creaturi ni insifletiti asfel Elohim a aratat kael no zei Egyptini esti calcare detine poteria si autoritatea soberana o inima empietrita Why el corazón de Faraón se endureció, why no los escucho, como Yod-Hei Waw-Hei lo había dicho. En cartella exodului se expone de 9 uricado Elohim a empietrit inima lui Faraón. Se di alte 9 ori se expone ca Faraón en susi si a empietrit inima. Kini a empietrit inima lui Faraón. Dopa primele kinki plagi si afirma explicit ca Faraon si a empietrit inima adika arpusat sa raspunda positiv que marii duhului spant de a elibera pe Israel. Dopa a seseia plaga Elohim empietreste inima se pare ca Faraon trecusi pregul caentei totusi ina sapteia plaga esi opera o alta esansa tar isi empietreste din nuu inima di atunque inculo suarta lui era peket luita Elohim empietrise inima lui Faraon pentru ca aquesta hotarase cu permitate sanu se pokayaska da mesro da ficare respingere aluminii domnul adat o dovada mai mariata a potrii sale dar incapatanareia regului crestea cu ficare nua dovada a potrii si maritii Elohim kerului panakan ultima sagiata a rolului apos trimisa den tolba divina apoi umul es a impietrit complet
prin impotrivi direya sa continua paraon a simanat in kapatanare si akules o rekolta di akilasi pel in karakterul sa u tumnul no aputut pake imik may mult pentru a il convince pentru a ka el era barikadat in inkapatanare si prejudicati se duhul is fant no poteya kasi akes la inima ului paraon a pos lasat en necredinta si impietria inimi lui lagili prima plaga usuara sange akum asa vorbeste Elohim lata convey kono aste ka eoson Elohim amsa robes apela lui ku tiagul din manamia se elisevor prepake en sange happy ziyol nilului nilul ok riversarili salit adat viata Egyptului dar kini a kriat sorseli di apa magikienii au simulat transformaria apii danu au putut sa o inversese adua plaga o soara broaste why yod hey wow hey dihu a Moises ti Aaron extiende tu mano conto vara sobre los ríos arroyos o estanques para que haga subir ranas sobre la tierra de Egipto eket ziol broastelo din no magikenii au imitat plaga darno au putut sa o priaska atreia plaga o suara paducii Elohim asis lui Moise dispuni lui Aaron intindi tu iagol si lobeste tarana pamantului si seva prepake preface in paduce en tuata tara Egyptului geb siul pamantului sa creesi viata din tarana pamantului numai isista nikyo indo iala ko prevere la origineia pagilor aquesta este digetul lui Elohim si enkele den urma magikinii au takot apatra plaga grava mostele Elohim apakut asa avenit onroidi moste kainisti in casa lui faraon si slogitorilor lui si toata tara Egipto lui apos postiita di moste kainisti o wat seta milastinilor pentru prima data Israelitii au fost protegati de plaga acest lucru a determinat pe faraon sa negocieze dar în cele din urmă anu si a respectat partia inteligerii a quinqueia plaga grava moarteia vitelilor iata mana Elohim va pi peste turmele tale de pecam peste cai peste magari peste camili peste boi si peste oi se anume vapi o chiuma foarte mare cenum siul creator multi zei aviau capete di animali asaka que akiasta chioma ia umilet pe majoritatea dintre ei aseseia plaga grava pubele e aluat kenusa din koptur si es au enfatizat inaenteia lui paraun mo si a arungkat o spreker si iya adat nastere pe o ameni si pe dobito ake lain si do bube prekinueti dinisti basike ferbenti sedsmet zeta vindicari niki makar magikini no se poteau vendica singuri para unul no aveia nikio endo iala ko prevere la sorsa plagilor dar el hotarase se refuse se encine inenteia lui Elohim ia permis sa coliaga ruadeli ras baterii sale
asapteia plaga devastatoare grindina. Iata maini la che azul aquesta voi pake sabata o piatra asa di mare cum en amai pos in Egypten suia intermierii luisi pana asi no iseta kerului zet ziul fortinilur Redinta Egyptenilur a pos pusala encarcare che i cari au cresut au salvat viatilis eslogitorilor si animalilor lor raunul no a cresut si desi si a martorisit pakatul martoriserea sa no a pos senkera a opta plaga devastatoare la costelli Daka no vrei salasi pe poporul mio sa plesi iata voi i entremiti ma ini misti la coste peto ate ente dereia tarii tale neper siul gralui odata ku giptul devastat giptini i ncc el au implorat pe para un salase pe Israel sa pleke anoua plaga devastatoare Anthony Ricul Domnul Assis Elohim Assis lui Moise entende timana sprekersiva pe entoneric peste tara Egyptului asa de entoneric de sase poata ipai raseul soarelui viata in Egypt stagnat tim de trei sile go exceptia gosinului Elohim acordat ontim pentru reflectie ticare faraonul are ausit sa profite pe deplin înainte de revarsarea picarii plagi Moise trebuia să descrie natura și urmările ei pentru ca împăratul să poată să escape de ea dacă alegea lucrul acesta pe care pedeapsa respinsa avea să fie urmata de alta și mai severa până când inima lui ingânfată avea să fie umilita se până când el avea să îl recunoască pe Creatorul cerului și al pământului ca viul și adevăratul Elohim. Domnul Elohim avea să le dea Egyptenilor religiul de a vedea ca de sadarnica era înțelepciunea celor mai di se ama omaini a ilor cat dis slaba era puterea selur lor atunque când se împotrivea au poruncilor Elohim el avea să pedepsească se pe locuitorii Egiptului pentru idolatria lor și să aducă la tăcere laudarosenia lor cu privire la binecuvântările primite din partea elolilor lor para viața. Elohim urma să se glorifice numele pentru ca celelalte națiuni să poată auzi despre puterea lui și să tremure în fața faptelor lui maritese pentru ca poporul să se întoarcă de la idolatrie și să îl aducă o încinare curată.